Trec de acolo. Băi, bună seara la toată lumea. Haideți că am avut un pic de treabă și am spus că o să arătăm așa. Doamna Montemur. Stai să oprim și muzica. Așa, doamna Montemur. Țin să vă anunț că am vorbit cu dumneavoastră dimineață, care eu nu pot să mint lumea că n-am vorbit cu dumneavoastră dimineață. Alții spunea, stai, lasă-o pe mai întâi pe ea să vorbească, după aceea vorbești tu, după aceea nu. Nu am cum să mint niciodată, doamna Montemur, ceea ce am vorbit cu dumneavoastră dimineață. V-am spus în felul următor eu dimineață, că nu v-am înregistrat și nu-mi permit să asta cu dumneavoastră, că aș putea să vă permit și eu, cum și dumneavoastră v-ați permis să-l înregistrați pe fratele meu și m-ați înregistrat și pe mine. V-ați permis pe grupul ăla să faceți numai nenorociri, v-am arătat unele probe, așa că dumneavoastră ați început să dați, mai întâi ați început cu Camelia Constantinescu, după aceea ați început cu mine, după aceea ați început-o cu Macaveli, după aceea cu Jojo, după aceea cu Sorin Panțăru și cu cine vă mai certați dumneavoastră la ora actuală.
Faptul că dumneavoastră vreți să ne distrugeți pe noi, n-aveți cum să ne distrugeți și n-aveți cum să ne aruncați pe noi de aici din live-urile astea. Da, mai dumneavoastră care ați venit acum să ne urmăriți și dumneavoastră să faceți niște live-uri. Dumneavoastră mi-ați aruncat dimineață la prima oră, mi-ați aruncat pastila că vezi, Doamne, că Gabi Ionescu, că Oana Zăloc, că Marin Florin, că mai multe chestii astea. Că ei mi-au luat actele, că ei au postat poze cu mine, că ei au făcut filmulețe cu mine, bine, mai mult de Gabi Ionescu, de Marin Florin și de Macaveli. Acum, dacă dumneavoastră ați umblat cu amenințări de-astea și dumneavoastră toți spuneți că v-am spus, doamnă, acum, pe bună dreptate, a fost un pamflet ce am făcut eu aseară, am râs și eu și dumneavoastră ați zis pe seama mea, ați făcut atâtea nenorociri pe asta mea. Doamna Montemur, eu țin să vă anunț că dumneavoastră, nu știu ce probe aveți dumneavoastră, dar și eu am probe, adică ne lovim în probe, știți cum e. Ne lovim în ceasuri sau în ceea ce... Distribuiți și voi live-ul ăsta, vă rog mult de tot, ca să ajungă și la Oana Zăloc, să ajungă și la Gabi Ionescu, să ajungă la toată lumea. Și dacă dumneavoastră nu știați, doamna Montemur, unde am trimis-o toate probele astea, mi le-am trimis la cineva, la un om de încredere, unde, ia uitați-vă, doamna Montemur, dumneavoastră, acolo, ce se vorbea pe grupul ăsta pe WhatsApp, da? Și ceea ce ați făcut dumneavoastră, toate convorbirile, tot. Ia uitați-vă și dumneavoastră aici, da? Nu-i arătăm numele la fata care i-am trimis toate probele ca să le vadă, da? Și uitați-vă de aici, doamna Montemur, ia uitați. Uitați-vă de aici, ia uitați. Toate probele unde dumneavoastră ați făcut nenorociri. Și nu mai vă zic de pe fragmente de viață și ce ați mai făcut dumneavoastră. Da? Tot ce ați vorbit dumneavoastră. Acum, dumneavoastră trebuie să vă uitați și la înregistrările astea, tot ce ați vorbit, da, cu cine ați vorbit, da? Și haideți ca să vă arăt așa și grupurile alea unde dumneavoastră ați vorbit. Prima dată s-a făcut grupul ăsta, unde doamna Cristina Mihaela Boriaș, da? Unde doamna Cristina Boriaș a făcut grupul ăsta, unde m-a chemat pe mine la raport. La raport cum ați trecut dumneavoastră acolo, ce ați trecut dumneavoastră aici. După care ați început cu amenințări, ați început cu fel și fel de lucruri, de-astea urâte, de-alea urâte care vă place dumneavoastră. Da? Ia uitați aici. Da? Și se cheamă așa, Bulangiu la raport. Ia uitați, câți sunt aici, câți erați pe grupul ăsta, mai țineți minte câți erați pe grupul ăsta la raport, da? Bulangiu la raport. După care doamna Cristina Mihaela Boriaș, Carpați 90, îmi trimite așa. Ia uitați ce îmi zice. Îmi zice ea prima dată, băi, nesimțitule, nu știu ce, asta a fost un pic mai târziu. După care îmi trimite un mesaj aici și îmi spune... După aceea îmi spune așa. Remus, hai să rezolvăm problemele pe privat. Da, să stingem orice urmă de conflict ca doi oameni maturi, civilizați, de acord cu... Da? Carpați 90, adică Carpați 90, doamna Cristina Mihaela Boriaș, unde ea mi-a dat, adică m-a sunat, da? Și aici mi-am zis eu, mi-a scris ea ce mi-a scris prima dată, după aceea îmi zice, adică că nu înțeleg, i-am zis eu, i-am zice, sună-mă să audă toată lumea, și i-am zis eu, adică care toată lumea? Păi ce, uite, păi așa putem face pace.
Și am scris eu, adică tu faci live ca ce să zic. Eu nu înțeleg care este scopul de a ne împăca dacă tot ai făcut plângeri la poliție, da? Și ai sunat din străinătate la poliție și la 1-2, hai să lăsăm legea să-și facă dreptate. Eu i-am scris eu. Ea nu știu ce mi-a zis aici și a șters imediat mesajul. După care, eu ai trimit asta, eu trimis și lui Piperii asta, ca să o vadă și Piperii, i-am zis. I-am zis, pe uite aici, că i-am trimis și lui Piperii ce ai zis tu aseară. Adică când ne certam noi. Și aici am scrie ea ieri și acum. Da? Carpați 90, adică doamna Cristina Mihaela Boriaș. Doamna Cristina Mihaela Boriaș, după care Carpați 90, după care vine cu alt grup. Cu alt grup. Alt grup și după aceea vine cu Adrian Stoica. Și aici este alt grup unde vorbește numai de amenințări, numai de astea pe data de 17, nu știu ce, cofi și compărții. Eu am salvat toate chestiile astea, am salvat, pentru că un om deștept ștergea toate astea. Eu le-am salvat toate, sunt toate înregistrările, deci sunt 3 grupuri care m-au băgat în grup ca fără eu să știu. Deci, este un grup șobolan la restaurant, este un grup Cristina Carpați și mai este un grup, stați așa ca să vi zic și pe al treilea, pardon, Bulangiu la raport. Da. Păi da, doamna, asta cum vă cheamă, doamna Montemur, dumneavoastră ați dat-o din orez, ați dat-o în lapte. Acum, dacă tot ați început și dimineața când m-a sunat și a spus că, vezi, Doamne, că actele mele au ajuns la Gabi Ionescu. Păi vă pot face și dovada cu Gabi Ionescu. Acum vă fac dovada cu Gabi Ionescu, ca să vă fac dovada așa frumos și să-mi spuneți dacă este adevărat. Unde Gabi Ionescu mi-a făcut dovada. Și să vă arăt, stai să vă arăt așa, grupurile care le-ați făcut dumneavoastră. Ce ați făcut dumneavoastră pe grupul ăla. 1. Haideți să vă arăt așa. 1. Ați făcut pe asta. Stați așa. Ăsta, da? Odată. Mare cu Ina. Da? Aici, ia uitați. Lari Fabian, tot așa. Grup făcut de dumneavoastră, uitați, cu Elisabeta, ia uitați. Aici. Făcute de dumneavoastră, da? Aici, a cui este numele? Clanul Fetelor Deștepte. Vă mai țineți minte când ați făcut grupul ăsta cu Clanul Fetelor Deștepte? După aceea l-ați trecut la Fragmente de Viață. Ia uitați, doamna Montemur. Este numele dumneavoastră aici? Este grupul dumneavoastră? Este grupul dumneavoastră, doamna Montemur, da? Clanul Fetelor Deștepte. Unde prima dată ați început cu Cristina Mihaela Boriaș, ați început cu Elena, ați început cu Mario, ați început cu Victor, ați început cu Adrian Stoica, da? Dar oamenii ăștia, haideți că oamenii ăștia cu Mario vorbesc, nu mai e niciun fel de problemă. Omul, dacă a fost acolo pe grup, a vrut să vadă el ceva, să vadă până unde se ajunge și uite unde s-a ajuns. Păi doamna Montemur, Clanul Fetelor Deștepte făcut de dumneavoastră. Dacă tot ați dat drumul la, dacă vreți, subiect. Da? Deci odată, v-am arătat aici, da? Montemuro, Marline. Da, Mario. Ce faci, mă? Vezi că sunt pe live, pe minciună și adevăr. Ia uite. Ne apucăm de prostii ceva? Nu, mai bagă-l jos. Așa, dacă vrei. Ia uite unde sunt, nebunule. Unde e? Aha.
Hai, intră pe minciună și adevăr. Hai că intru acum, imediat. Deci, doamna Montemur, să nu mai mințiți că ăsta n-a fost grupul dumneavoastră. Grup făcut de dumneavoastră împreună. Că Elena săraca n-avea de unde să știe Elena cum să-și facă grup, ce trebuie să facă și, da? Aia chiar n-avea nicio vină săraca, că tot ce ați influențat-o și ați împins-o de la spate, n-ați făcut decât dumneavoastră să o împingeți de la spate. Acum, doamna Montemur, dacă tot a zis să dăm cărțile pe față. Păi ia uitați. Da? Ia uitați aici. Clanul fetelor deștepte. Doamna Montemur, ia uitați-vă aici. Dacă tot a zis să dăm cărțile pe față. Clanul fetelor deștepte, unde ați postat cu mine de pe grupul ăla, v-am luat toate astea. Aici la fel. Ați făcut o pagină tot, la fel că m-ați băgat pe mine Ștefan Elena. Adică o pagină tot cu mine, cu poza mea de profil, unde m-ați băgat pe mine, vezi, Doamne, că asta e pagina mea, Ștefan Elena. Eu n-aveam nicio pagină de Facebook cu Ștefan Elena și m-ați băgat pe mine. Vezi, Doamne, acum o oră a fost Ștefan Elena, a fost pe asta. Și uitați-vă pe mine aici, poza mea de profil și mi-ați băgat poza mea de profil. Tot făcute de dumneavoastră, doamna Montemur. Da? Aici, doamna Montemur, ia uitați. Tot așa, Ștefan Elena este în direct acum, adică eu eram în direct, eu, Ștefan Elena. Da? Doamna Montemur, ia uitați aici grupul. Vă mai aduceți aminte de grupul ăsta? Ia uitați. Vă mai aduceți aminte, nu? Dacă tot ați dat astea. Și uitați pe cine ați băgat. Ia uitați. Vă aduceți aminte. Perfect. Aici vă mai aduceți aminte iar? Montemur, clanul fetelor deștepte, ia uitați. Dacă tot ați vorbit să o dăm în probe. Păi dacă vorbiți cu probe cu mine, ia uitați. Da? Scrie sus clanul fetelor deștepte. De cine ai făcut grupul? Ia uitați. Hai să dăm un pic mai mare imaginea. Ia uitați. Cine apare în poză aici? Da? O scoatem pe Elena, că Elena n-are nicio treabă, că ea săraca, v-am spus, ea săraca, nu are niciun fel de vină, că femeia asta chiar nu știa să-și facă un grup sau să-și facă o pagină, Dar de cine este făcut? De doamna Montemur, da? Este doamna Montemur, da? Păi da, doamna Montemur, ia uitați. Clanul fetelor deștepte, da? Făcut de către dumneavoastră. Și membrii. Da? Mergem mai departe. Aici vă mai aduceți aminte unde, ia uitați. Administratorii. Cine erau administratorii? Sherry, adică Galit, Adriana Pitica, Lili, Cristina, Galit Sheridan, Victor și inclusiv doamna Montemur. Sunteți, da? Doamna Montemur. Cu dumneavoastră în frunte, da? Cu dumneavoastră în frunte, unde eu am sunat-o pe Oana, sau nu știu cine a sunat-o pe Oana aici. Dar era captura, am făcut captura exact așa cum trebuia, adică nu știu, am înțeles că și Amanda a fost, dar nu știu, Amanda s-a retras, că a văzut ce a fost acolo. Se vede, da? Prima dată ați fost băgată moderator, iar administratorii erau decât Victor, Galit Sheridan,
Cristina, Lili, administrator, Ariana, Pitica și cine a mai fost acolo. Acum, doamna Mihaela, doamna Montemur. Eu nu știu cum dumneavoastră, când prima dată când v-am cunoscut eu pe dumneavoastră la telefon, da? Sau pe Messenger, dumneavoastră tot mă dispăreați cu telefoane, când te duci la Elena, ce faci cu Elena, du-te ajută pe Elena, dregei lui Elena, nu știu ce făi lui Elena, cu tare, vezi dacă bate Elena copiii, vezi dacă face Elena. Dacă tot vreți să dăm drumul la subiecte și pe toate astea, tot ce ați vorbit dumneavoastră. Iar nu știu cum dracu v-ați împrietenit dumneavoastră, tocmai dumneavoastră care ați fost cu mine, v-ați împrietenit cu mine. După ce ne-am împrietenit noi și am stat o săptămână, două sau cât am stat eu cu dumneavoastră pe Messenger, da? Și eu vă fac dovada, uitați aici, doamna Montemur, da? Doamna Montemur, sunteți dumneavoastră, da? Acum, doamna Montemur, dumneavoastră din moderator, ați ajuns administrator. Pentru că le-ați prins încrederea la oameni ăștia, și lui Lili, și lui Victor, și lui Galit, și lui Cristina. Iar haideți să vă mai spun ceva. Lili și Galit au văzut ceva necurat acolo. Femeile mi-au spus, mi-au trimis cerere de prietenie înapoi. Femeile astea două, Galit și Lili, haideți să vă spun ceva, sunt femeile care l-au ajutat și ele pe unchiul meu. Dar acum, doamna Montemur, dacă dumneavoastră spuneți că n-aveați nicio treabă cu toate grupurile astea care le-ați făcut, și cu mine, și cu Camelia Constantinescu, și cu nevastă mea, și cu tot ce ați postat acolo, că dumneavoastră spuneți că n-am deținut parola, ba da, am deținut parola o seară, iar ce am găsit pe grupul ăla, am găsit nenorociri. Deci am găsit nenorociri, ce am găsit acolo? Poze trucate cu nevastă mea dezbrăcată, poze cu unchiul meu, poze cu Dan, poze cu mama lui nevastă mea, poze cu familia mea. Da? Iar dumneavoastră a spus că toate astea le-a făcut cine? Gabi Ionescu, Marin Florin, Macaveli, Panțâru și pe cine ați mai specificat dumneavoastră dimineață în telefon. Dă mai departe, ca să vedeți. Da? Deci grup făcut de dumneavoastră. Acum, ia uitați aici. Clanul fetelor deștepte. Ia uitați aici. Câți erau aici pe grup? Ia uitați, câți erau pe grup? 97 de persoane care s-au înscris atunci pe clanul fetelor deștepte. După care din clanul fetelor deștepte a devenit fragmente de viață. Da? Da, uitați. 97, da? De persoane. Făcut grupul de cine, doamna Montemur? Montemur a distribuit, ia uitați. Făcut tot de către dumneavoastră, da? Nu, stați așa, grupul ăsta a fost făcut de Cristina, fragmente de viață. Grupul fetelor deștepte, care cunoscut și ea. Da? Ia uitați, doamna Montemur. Ia uitați, doamna Montemur. Deci pe unde s-a făcut capturi, nu apărăți decât dumneavoastră, clanul fetelor deștepte, și nu apărăți decât dumneavoastră. Adică Montemur, Marlin și toate chestiile astea care le-ați făcut dumneavoastră. Dă mai departe. Aici, la fel, ia uitați. Aici unde mi-ați făcut cu Oana Zălog, nu știu ce ați făcut cu Oana Zălog. Ce mă fac fără tine, ăsta este un avort, Adică unde ați înregistrat-o și pe Oana Zălog, știți foarte bine că Oana Zălog a fost și acolo și va vorbi și femeia urâtă și voi ați vorbit urât de familia ei și de cine ați mai vorbit voi urât. Tot așa. Făcut tot de către dumneavoastră. Ia uitați aici. Oana Zălog, da? Este Oana Zălog aici în fotografia asta? Este, da? Cine este duduia asta că nu-mi trimiteți și mie în privat aceste gunoaie? Adică de Oana Zălog. Eu v-am spus că cu Oana Zălog nu am cum să vorbesc niciodată urât pentru că femeia m-a ajutat foarte mult. Acum ia uitați aici 53. Bun. Deci v-am arătat-o și pe Oana Zălog ca să vedeți că ați făcut și cu Oana Zălog exact ce ați făcut și cu mine. Acum ia uitați aici.
Aici când o înjuram, când am început eu să înjur, stați așa că Elena n-are nicio treabă aici. După ce îmi dau seama, a fost sfârșitul lui Remus. Aici când m-am cetat eu cu Macaveli. Stați un pic ca să iau eu așa, să nu mai arătăm pe Elena, că nu vreau să am treabă cu Elena. Așa. Acum, doamna Montemur, vreau să vă mai arăt ceva. Ia uitați-vă și dumneavoastră ce ați făcut dumneavoastră aici. Ia uitați. Cine apare aici? Montemur, da? Gigi Kent. Tot contul dumneavoastră. M-ați băgat și pe mine pe Remus Live după ce ați clonat o pagină. Ați băgat mai multe persoane. Ceea ce eu vă pot să vă confirm. Ia uitați. Poftiți, doamna Montemur. După ce ați terminat cu pagina Clanul Fetelor Deștepte, ați început cu fragmente de viață. Ia uitați, fragmente de viață. Scrie aici, uitați, fragmente de viață, dă mai jos, fragmente de viață. Ați început cu fragmente de viață. Distribuiți că vreau să arăt și poza aia după aceea. Fragmente de viață unde mi-ați luat pagina, da? Ia uitați. 150 de membri unde dumneavoastră i-ați băgat. Și aici începe ăsta cu poliția. Începe cu fragmente de viață, domne, că lucrez la poliție, că nu știu ce, că o fi și compărții. Ia uitați, doamna Montemur. Ia uitați. Unde apăreți dumneavoastră, apăreți decât... Ia uitați. Numai doamna Montemur apare Gigi Kent, total dumneavoastră, Montemur, total dumneavoastră și ce conturi mai aveți dumneavoastră. Ia uitați, după aceea ați început, când eu mi-am pagina, ați început cu minciună și adevăr. Mi-am schimbat fotografiile la pagină, mi-ați luat și pozele de la pagină și la fel. Ia uitați. La fel. Aici unde domnul Viorel, un băiat, nu știu cine e băiatul ăsta, nu știu, dar aici unde am vorbit noi acum câteva seri, unde scrisese Elena ceva și am zis eu lui Elena că nu, că gata, hai să terminăm cu scandalul ăsta, că, da? Asta ca să nu mai arătăm pe Elena, că nu vreau să am treabă cu Elena, că am promis și mă țin de cuvânt. Așa. Am terminat aici. Și a spus să vă arăt cu Gabi Ionescu. Doamna Montemur, dumneavoastră, minciună și adevăr, da? Cine a postat asta, doamna Montemur? Ia uitați. Perfect. Perfect, doamna Montemur, că dimineața eu v-am spus că dimineața o să vă dau asta. Acum vreau mai întâi să auziți chestia asta și după aceea vă las pe voi să trageți voi singur concluzia, dar haideți să auziți mesajul ăsta, ia auziți. Prima dată când eu am sunat, domnul Adrian Stoica mi-a trimis un mesaj de la că lucrează la Poliția Capitalei, da? Acum puteți să dați share, distribuire puternică peste tot, că vreau să vă arăt și unde s-a ajuns. Băi, fii atent, uite, vreau să-i transmit ceva lui Remus. Ce să-i transmiți lui bărbatul meu? Că el nu vrea să răspundă, e supărat. Îi spui așa că vreau să dau cu el la pace
și mă ofer să te fup pe tine bine și lui să-i dau o mâine, să aibă ceva cald în stomac, poate nu mai plânge pe la poliție. O să te duci la pușcărie pentru ce ai făcut. Așa e, unde m-am bătut eu pe stradă, futu-vă în gură de scură, să vezi ce bătaie dau, te sun și pe tine în cap când te prind. Bine mă, tunde-mă, tu duci la pușcărie pentru ce ai făcut. Așa e, unde m-am bătut eu pe stradă, futu-vă în gură de scură, să vezi ce bătaie dau, te sun și pe tine în cap când te prind. Bine mă, Nu mai plânge pe la poliție. o să te duci la pușcărie pentru ce ai făcut. Așa e, unde m-am bătut eu pe stradă, futu-vă în gură de scură, să vezi ce bătaie dau, te sun și pe tine în cap când te prind. Bine. Deci ați auzit, da? Păi da, și acum haideți să auzim și mesajul de la Poliția Capitalei. Când eu am fost cu mesajul, singura femeie care am sunat-o în seara respectivă, n-am sunat-o decât pe Camelia Constantinescu când am primit mesajul de la Poliția Capitalei, dar mesajul de la Poliția Capitalei cine credeți că era? Era Adrian Stoica. Eu n-am știut, să moră familia mea, n-am știut, cine știa? Știa doamna Montemur și toți ăia din grup. Păi auziți aici, Poliția Capitalei ce spune? A dumneavoastră de acolo, presupusă persoană, mi-a dat un mesaj acum și se numește așa, nu știu, acum dumneavoastră sunteți în măsură să vorbiți, domnul Rădulescu Mircea, se dă că este domnul Rădulescu Mircea de la Poliția Capitalei, unde mă invită pe mine la ora 11, la nu știu unde mă invită, dar zice să vin pe Calea Victoriei. Ce zice, domnule, mesaj? Păi spune așa, bună ziua, mă numesc Ștefan, sunt inspector principal Rădulescu Mircea. V-am sunat astăzi, nu mi-a răspuns, ora 12 și vă aștept mâine la birou. Sunați-mi, domnule, după numărul ăla. Da, e posibil, mai dau, că nu, probabil aveți vreun dosar, ceva acolo. Nu, poate vreo plângere, dosar nu am. Sau plângere, da, păi la asta mă refer. Dar dacă nu mi-a venit citația acasă, este obligat să mă prezint? Da, și conform legislației în vigoare și codului penal și acest mod prin telefon, tot la fel puteți fi sancționat. Am înțeles că aici scrie articolul 257, este permisă citarea în fața organelui de anchetă, scrisă sau telegrafică. Da, poate fi scrisă telegrafică, telefonică, după noile, da. Am înțeles. Bun, atunci, mâine la ora 11. Mulțumesc. Da, mergeți acolo conform mai. Da, bine, domnule. Mulțumesc, să trăiți. Deci după ce mă urmărește 3 săptămâni pe la poartă, după ce stă 3 săptămâni după mine și după nevastă mea, îmi dă un mesaj să vin la Poliția Capitalei. După ce iese scandalul cu Dorel și cu ei acolo la magazin la Angela, acum haideți să vă arăt și mesajul lui Gabi Ionescu, ca să vedeți că mi-a trimis cineva și mesajul lui Gabi Ionescu. Ia auziți. Depărtare se aude Remus. Stați așa că să vedeți acum ce bătaie direct o să avem. Remusoare preparată și de la bine. Moară cea mai scump că și-a luat 2 dosuri. Dar, bă, Dorele, băi, Piperi, spune data viitoare lui Dorel să dea, nu-i depărtare, se aude Remus. Stați așa că să vedeți acum ce bătaie direct o să avem. Remusoare preparată și de la bine. Moară cea mai scump că și-a luat 2 dosuri. Dar, bă, Dorele, băi, Piperi, spune data viitoare lui Dorel să dea, nu-i dea la față, să dea la ficați. La ficați merge. Azi și-a luat bătaie să moară cea mai scump, s-a dus la e-mail să-mi bag pula, fraților, pentru 2 palme. Bine fac, Alina, te pup. Noapte bună, Angel. Bă, te-ai dus la e-mail, mai roga pistele, bă. Păi unde ești, mă, Spartanul Facebook-ului? Păi da, mă, Spartanul. Da, mă, Spartan, nu sunt Spartan. Dar ca să vezi că e și înregistrarea, să vezi că e de pe acolo, de pe la tine, care ai avut tu prieteni pe acolo, sau ăștia din prietenii tăi, din LCTB sau ce dracu sunt ei acolo, când spunea, domne, LCTB-ul a trimis, când tu ai înjurat și ai făcut și ai tres.
Iar foarte multe chestii care s-au postat pe grupul ăla n-a fost decât ăștia din LCTB-ul. E una, adică ea recunoaște că s-a șters tot, că a distribuit și ea, și multe le-a șters. Păi, hai să punem și ăsta, să se audă și ăsta. LCTB a făcut-o când tu i-ai înjurat. Eu când am deschis grupul ăla, eu n-am deschis cu grupul ca să vină ăla și cu ăla, dar mulți au venit și te-au postat pe tine. Eu multe le-am șters. Bun, și alea cu alea pe YouTube și toate alea care sunt făcute de doamna... Alea pe YouTube, jort, cu țigarea în mână, copilul meu e de 2 ori operat la ochi. Wow. Deci mă ascult sau nu mă ascult, să dea Dumnezeu să-l văd în coșciuc. Doamne ferește. Ferească Dumnezeu. A fost un filmuleț pe YouTube. LCTB a făcut-o când tu i-ai înjurat. Ai văzut? Adevărat să pomeni și de... Eu am distribuit. Și nu știi. Nu știi vinul meu. Toată lumea ți-e dă pe lângă tine. Și formă... Deci, și eu am distribuit foarte multe chestii, dar